Flexul de 3 miliarde de dolari de la Rockstar. Nu ăsta, altul. Au apărut noi documente financiare și umblă vorba prin târg, cum că producția la GTA 6 ar fi depășit 3 miliarde de verzișori, de dolari, de ai lor, din ăia. Iar ca să vă faceți o idee, începând cu 2019, Rockstar a cheltuit peste 2 miliarde doar pe salariile angajaților de la Rockstar North. 3 miliarde de dolari. La banii ăștia, personajele din Vice City ar trebui să aibă CNP-uri reale și să simtă o criză existențială când zgărie janta de la mașină, de bordură. Dar dacă totuși o să dăm 100 de euro pe o ediție standard, fizica apei nu mă face să mă simt ud la picioare, eu o să sun la poliție. Personal am impresia că Rockstar nu mai construiesc un joc. Ei construiesc o realitate virtuală pentru care o să ne perceapă o chirie când o să ne jucăm. Iar dacă toate astea nu erau destul și v-ați gândit sau ați sperat că dacă jocul o să fie 100 de euro, măcar o să pot să-l joc pe o consolă de un 400-500 de euro, mai gândiți-vă odată. Cei de la Sony tocmai au anunțat niște creșteri de prețuri pentru console, începând cu data de 2 aprilie. Iar PS Pro, consola ideală pentru a juca GTA 6, chiar și Crimson Desert acum, ajunge la 899 de dolari. Iar dacă noi în 2026 dăm 900 de euro pe o consolă cu o vechime de 2 ani și dăm 650 de euro pe un PS5 standard care are aproape 6 ani, în ritmul acesta PS6 nu cred că o să fie o consolă, o să fie un angajat Sony care vine la tine acasă o dată pe săptămână și îți explică cum e grafica și toate astea în schimbul unui abonament lunar. În momentul de față lumea cumpără PS5 Pro cu disperare doar ca să salveze cei 150 de euro înainte ca scumpirile să lovească piața. Să fiu sincer, este o zi tristă când o consolă costă mai mult decât prima mea mașină și aia avea unitate optică și CD changer cu 6 CD-uri, mi se pare, sau ceva de genul. Cu toate astea, dacă lumea reală vi se pare prea scumpă, haideți cu mine în Bible. Băieții de la Pearl Abyss tocmai au lansat un nou patch pentru Crimson Desert 1.0, nu știu ce, și este destul de bun. Au adăugat 5 monturi legendare, printre care și un urs polar sau un urs alb, ați auzit bine, iar dacă PS5 Pro de 900 de euro este prea scump, și haideți în Bible să vedeți cum trăiesc eu viața pe spatele unui urs polar. Salutare lume! Crimson Desert a fost lansat acum puțin timp, dacă mă gândesc bine, undeva acum 10 zile, iar developerii nu stau degeaba. Patch-ul 1.01 reprezintă o actualizare masivă pentru Quality of Life. Au reparat exact ceea ce ne-a deranjat cel mai mult, controlul greoi și consumul de stamină. După cum am zis, avem 5 monturi spectaculoase, reducem timpii de încărcare în fast travel și revive, plus că aducem modificări sistemului de control pentru o experiență mult mai fluidă. Hai să vedem așa pe scurt cu ce vine acest patch. Nu o să vorbim despre toate, o să vorbim despre cele mai importante. Avem 5 monturi permanente, după cum am zis de 2 ori, cufere cu materiale noi au fost plasate prin regiunea Pivel. Avem un nou item, Refinement Token, care permite îmbunătățirea echipamentului până la Stage 4 fără a consuma materiale. Gătitul și craftingul se fac acum instant după selectarea rețetei, fără a alege manual ingredientele. Au adăugat și funcția Store All Selected Item pentru mutarea rapidă în depozit. Cufărul din tabăra Howling Hill a fost mutat în cortul lui Cliff, iar expansiunile de inventar peste limita de 240 de sloturi vor fi transformate în cutii cu materiale. Au fost adăugați comercianți angro la toate fermele regionale, asta însemnând că putem să vindem și să cumpărăm mai ușor ceea ce avem nevoie. După primul update, Knowledge Helm nu mai trebuia pus de fiecare dată când trebuia să colectăm cunoștințe, se punea singur, dar acum permite și colectarea simultană a mai multor cunoștințe vizibile pe ecran. Puțurile oferă 5 unități de apă deodată. Să fiu sincer, nici nu știam că poți colecta apă. Iar Pirate King Head are distanță de detecție a comorilor ușor mărită. Modul foto a fost îmbunătățit. Distanța mai mare a camerei, setările pentru Field of View, avem și sunet de declanșator. Sistemul de alergare a fost și acesta îmbunătățit. Viteza crește când apăsăm butonul sau tasta de sprint și nu mai scade dacă eliberez această tastă. Totuși, necesită input periodic pentru un sprint maxim. Am primit și cel mai așteptat patch, anume pentru stamină și pentru zbor. Consumul de stamină a redus pentru zbor și Crown Wings. Putem folosi echipamentul în timp ce zburăm, iar în ceea ce privește Aerial Stab a fost ajustat pentru balans. Ce înseamnă asta? Stamina necesară crește la utilizări consecutive în aer pentru a preveni un zbor infinit. Au fost adăugați indicatori pentru punctele slabe, boșii nu mai atacă imediat după ce reînvii. Alt patch foarte bun avem pentru actele criminale, care nu mai scad contribuția până când nu sunt văzute de un NPC.
NPC. Până acum puteai să furi ceva dintr-o casă în care nu era niciun NPC și deja deveneai căutat. Meniul de skill-uri a primit și acesta o îmbunătățire, arată acum statistici pentru nivelul următor. Pe partea grafică și de performanță avem randare îmbunătățită pentru păr și haine, DLSS și FSR-ul. PS5 are opțiune de Fixed 4K Output pentru o imagine mult mai clară, s-au rezolvat și problemele de screen noise în sesiuni lungi de joc. Iar alte câteva patch-uri mai nesemnificative, animalele urmează jucătorul mai bine la herding, aici ne referim la vaci, oi, capre, tot ce e pe acolo. S-a rezolvat și bug-ul unde salutul ducea la arestare dacă aveai o recompensă mică pe cap, s-a rezolvat problema banilor care dispăreau din bancă, plus că au reparat și coliziunea la cădere în apă puțin adâncă. Acesta a fost un rezumat pe scurt a primei mari actualizări pentru Crimson Desert. E clar că direcția jocului de acum încolo este una bună, iar optimizările pentru PS5 sunt cireașa de pe tort. Iar dacă tot am ajuns la cuvântul PS5, hai să vorbim despre PS5 și PS5 Pro, sau mai bine zis PS5 prohibiție. Cei de la Sony tocmai s-au uitat la prețul de 500 de euro al unui PS5 de bază, o consolă care deja e mai bătrână decât unii preșcolari, și au zis, știi ce, e prea ieftină, hai să o facem 650, iar PS5 Pro 900 de euro. 900 de euro. Asta fără taxe incluse. Pentru 900 de euro, sincer, consola aia n-ar trebui doar să ruleze Ghost of Yotei în 8K. Ar trebui să vină la mine acasă să-mi gătească cina și să-și ceară scuze personal pentru ce le-a făcut studiourilor mele preferate. Este oficial. Am ajuns în era super ticăloșilor din gaming. În mai puțin de 2 ani am trecut de la măreția ne așteaptă la măreția costă chiria pe 2 luni. Dar hai să o luăm cu începutul și hai să vorbim despre gaura lăsată de Concord în buzunarul Sony. În caz că ați uitat, Sony a cheltuit de 10 ori bugetul lui The Witcher 3 pe un shooter care a rezistat fix 2 săptămâni înainte ca serverele să fie scoase la pensie forțată. Iar atunci când pierzi 1,2 miliarde de dolari pe un pariu pe care nu ți l-a cerut nimeni, nu poți accepta pur și simplu înfrângerea. Le trimiți factura fanilor. Exact cum face și statul român cu noi. Iar de fiecare dată când vedeți prețul ăla de 900 de euro pe varianta Pro, amintiți-vă, plătiți taxa Concord. Dar devine și mai ciudat. Sony e în plină panică de platformă. După ce au portat totul pe PC an la rând, s-au prins brusc că dacă oamenii pot juca God of War pe Steam Deck, nu o să mai dea 900 de euro pe o consolă care arată ca un calorifer futurist. Așa că dau înapoi. Rapoartele spun că au anulat planurile de PC pentru jocurile din 2026 ca să te forțeze să intri în ecosistemul lor. Este o mișcare foarte curajoasă de la Sony. Iar dacă vreți mai multe pe tema asta, am un video aici în care pot să vă spun mai multe. Dar hai să vedem dacă luarea asta de ostatici o să funcționeze ca o strategie de marketing. Iar aici nu este vorba doar de lăcomie, este și războiul acesta cu AI. Fiecare chip de memorie de care are nevoie Sony pentru PS5 Pro este cumpărat acum de Nvidia și Microsoft pentru centrele de date AI. Noi suntem oficial mai jos în lanțul trofic decât ChatGPT, iar din această cauză costurile de fabricație a consolelor nu mai scad în timp așa cum s-a întâmplat în era PS2, PS3. Analiștii prezic că PS6 s-ar putea să apară abia prin 2029, pentru că Sony nu știe cum să construiască această consolă nouă fără a cere 1200 de euro pe un nou radiator. Din păcate, asistăm la transformarea gamingului într-un hobby de lux. Dacă nu ești vreun tech bro sau n-ai bani de la părinți, Sony începe să se poarte de parcă nu te cunoaște. PC Master Race era înainte un mim de elitism. Acum este doar instinct de supraviețuire. Să fim serioși, și aici vorbim doar despre partea de PC-uri second. Ramii sunt scumpe, SSD-urile scumpe, plăcile video iarăși sunt scumpe, poți să-ți iei adio de la un PC nou-nouț în zilele noastre. Dar pentru 900 de euro îți faci un PC second care îți face și taxele, îți editează TikTok-urile și rulează Ghost of Tsushima fără un abonament lunar de 80 de euro de tip te rog, lasă-mă să-mi folosesc internet. Valoarea consolelor în ziua de azi să aibă apărat. Singurul motiv pentru care rămâi sunt exclusivitățile. Dar când exclusivitățile sunt majoritar remasterizări de 70 de euro a unor jocuri din 2013-2014, ușa de ieșire începe să arate foarte tentat. Și să nu uităm de costul uman. 2026 a văzut deja peste 3000 de concedieri în primul trimestru. Le dă afară pe developer ca să plătească marketingul unor console pe care nu și le permite nimeni. E un fel de industrie tip navetă spațială. Construiești jocul, dar dai afară echipajul. Și după aceea te rogi ca nava să nu explodeze pe rampa de lansare. Industria pariază că suntem destul de disperați încât să plătim orice preț ca să jucăm GTA 6 anul acesta. Și pentru mulți e un pariu câștigător, dar pentru restul, Sony a petrecut ultimii 2 ani pariind pe loialitatea noastră. Pariază și că vom accepta hardware de 900 de euro și eșecuri de mărimea Concord, dar istoria ne arată un lucru. Atunci când îți tratezi fanii ca niște bancomat, eventual bancomatele rămân și fără bani. Sfatul meu, dacă tot vă doriți un PS5, luați înainte de scumpirile din aprilie. Pentru că în ritmul ăsta, în 2027, un controller s-ar putea să coste mai mult decât a costat o consolă în 2020. Acest experiment a celor de la Sony s-ar putea să aibă reușită, din păcate, pentru că apare GTA 6 la sfârșitul anului.
Și la cum arată cifrele până acum, hype-ul este mare și foarte mulți vor să joace jocul la lansare. Iar dacă tot vorbim de cifre, hai să mai vorbim de încă o cifră. 3 miliarde de dolari. Aceasta este cifra care este acum atașată bugetului GTA 6. Da, știu, am tot auzit numere mari în jurul acestui joc de ceva vreme. Am auzit de 1 miliard, am auzit de 2 miliarde, dar 3 miliarde parcă sună total diferit. 3 miliarde este un număr care pune GTA 6 într-o categorie în care nimic din istoria divertismentului nu s-a apropiat vreodată. În primul rând, poate vă întrebați de unde vine acest număr. Un utilizator de Reddit pe nume Duvanila8294 a intrat pe site-ul de depuneri corporative publice al guvernului britanic și a extras documentele financiare pentru Rockstar Games UK Limited, care este numele corporativ legal pentru Rockstar North. Acestea nu sunt leak-uri, acestea sunt informații de la Insider. Sunt depuneri corporative obligatorii din punct de vedere legal pe care Rockstar Games UK Limited trebuie să le depună. Deci, cifrele privind salariile și remunerațiile sunt complet factuale. Acest utilizator a compilat toate documentele financiare disponibile din 2020 până în 2026 și s-a uitat la cheltuielile legate de salariile angajaților, iar ceea ce au arătat aceste documente este cu adevărat uluitor. Cifra exactă din aceste dosare este de aproximativ 1,6 miliarde de lire sterline în salarii la Rockstar North din 2019 până în 2025, ceea ce se convertește în aproximativ 2,1 miliarde de dolari americani. Acum vreau să fiu foarte sincer cu voi, există câteva avertismente destul de importante. Bugetul total complet pentru GTA 6 rămâne o estimare, deoarece acele dosare nu defalchează cheltuielile pe fiecare joc în part și nici nu includ direct fiecare studio Rockstar. Ele reprezintă doar costurile salariale ale Rockstar North, dar nu detaliază direct cheltuielile altor echipe Rockstar, cum ar fi Rockstar San Diego, India, Lincoln, Leeds sau chiar New England. Iar noi știm deja că multe dintre aceste studiouri contribuie de asemenea la GTA 6, de cele 2,1 miliarde de dolari acoperă doar salariile de la Rockstar North. Nu acoperă alte studiouri de rețea și de asemenea nu iau în calcul pe deplin campania de marketing pe care Strauss Zelnick a confirmat că va veni în această vară. Iar aceasta, să fim serioși, va fi o campanie pentru cea mai mare lansare de joc din istorie, cu siguranță nu va fi ieftină. Deci când iei în calcul toate acestea, forța de muncă din mai multe studiouri, costuri de dezvoltare care nu țin de salarii și cheltuieli de marketing, estimarea de 3 miliarde de dolari nu este deloc o exagerare. Este practic doar matematică. Acum hai să vorbim despre Kivitox, deoarece răspunsul lui la aceste date este parte din povestea de astăzi. Este un jurnalist de gaming consacrat, gazdă de podcast și are conexiuni reale în industrie. El a spus că bugetul GTA 6 se pare că va fi de 3 miliarde de dolari odată ce totul va fi gata. Și el nu se ferește de această afirmație. Nu spune că ar putea fi sau că zvonurile sugerează. El spune că pare să fie 3 miliarde când totul va fi finalizat, dar cred că el vorbește despre ceva mai nuanțat decât doar banii. Să fim serioși, orice studio care are suficientă susținere ar putea teoretic să cheltuiască 3 miliarde pe un joc. Banii în sine nu sunt lucrul cel mai important. Lucrul cel mai important este ceea ce acele 3 miliarde de dolari au cumpărat de-a lungul a peste 20 de ani de când Rockstar se îndreaptă spre acest moment specific. Adică chiar trebuie să ne gândim la asta. Este vorba de cunoștințe instituționale, despre cum se construiește o lume la această scară. Există de asemenea relații cu partenerii de hardware, relații cu baza globală de jucători care face parte din GTA Online. De fapt, acesta este motorul care finanțează toate acestea, iar aceste relații nu le poți cumpăra. Poți încerca să construiești, dar construcția necesită timp. Deci cei 15-20 de ani pe care îi descrie Kivitox sunt, probabil, o estimare corectă a timpului necesar unui alt studio pentru a încerca cu adevărat să replice nu doar bugetul, ci și capacitatea Rockstar Games. Schimbă cele 3 miliarde modul în care vă gândiți la GTA 6, nu doar ca joc, ci ca un moment în istoria divertismentului. Oameni buni, cam asta a fost starea pe martie 2026. Iar înainte să plecați, vă rog să lăsați un comentariu. Merită GTA 6 un buget de 3 miliarde de dolari sau doar îi plătim la cei de la Rockstar o insulă privată? Și cine mama dracului dă 900 de euro pe o consolă? Apăsați acolo pe clopoțel ca să aflați primii când un joc va costa cât un picior sau un braț. Ne vedem în următorul video, până data următoare, toate cele bune, v-am salutat!